Pactul Molotov-Ribbentrop și consecințele lui pentru popoarele din Europa. Pentru cei care prima dată aud despre pactul Molotov-Ribbentrop, vreau să subliniez că este un pact de neagresiune semnat între Germania nazistă și Rusia sovietică. Asemenea acte nu erau o raritate și nu erau secrete. În acest caz însă, miezul acestui document este renumitul protocol adițional secret care prevedea împărțirea sferelor de interese în Europa între Uniunea Sovietică și Germania. Toți știu că în timpul primului război mondial, Rusia, Franța și Anglia au fost aliați, renumită Antantă, dar după finisarea lui, relațiile s-au deteriorat, astfel încât Uniunea Sovietică a anunțat la 21 august 1939 că poartă negocieri pe aceeași temă cu Germania. Astfel că, peste 2 zile, la 23 august 1939, miniștrii de externe german și sovietic au semnat tratatul de neagresiune sovieto-german. Ca noțiune, pact de neagresiune este pactul prin care două sau mai multe state se obligă să nu întreprindă nicio acțiune armată între ele. După cum am mai spus, în tratat se vorbea despre obligația ambelor țări de a se abține de la violență și acțiuni agresive una împotriva alteia. Tratatul era încheiat pe 10 ani și urma să fie ratificat în scurt timp. Cele 7 articole ale tratatului susțineau 1. Să se abțină de la violență una împotriva alteia. 2. Dacă una dintre ele este atacată de o a treia țară, cealaltă nu va susține țara atacantă. 3. Guvernele ambelor state se vor ține la curent cu toate informațiile care le interesează. 4. Nu vor participa la grupări de puteri, adică coaliții. 5. Dacă între ele vor apărea probleme, ele vor fi rezolvate numai pe cale pașnică. 6 spunea că pactul e încheiat pentru 10 ani, iar 7 că actul va fi ratificat curând la Berlin. Și acum cireașa de pe tort. Miezul pactului Molotov-Ribbentrop era un alt document care în istorie este numit Protocolul Adițional Secret. Prin acest document, Stalin și Hitler recroiau harta Europei, adică își delimitau zonele de influență sovietică și germană. Harta din imagine vă ajută să înțelegeți cum urma să aibă loc această delimitare a sferelor de influență. Observați că în partea dreaptă Polonia nu mai este, adică a dispărut ca țară, iar țările Baltice și Basarabia intră în zona sovietică de influență. Pentru cei care au o lucrare și trebuie să scrie noțiunea protocolului adițional secret, trebuie să știți că este un document diplomatic cu valoarea unui acord internațional care este semnat în scopul completării unui tratat internațional cu prevederi și angajamente de împărțire a sferelor de influență și a teritoriilor și care nu este prezentat opiniei publice, fiind ținut în secret. Am spus că scopul semnării protocolului adițional secret este divizarea sferelor de influență între Hitler și Stalin, dar să le luăm pe rând. Miezul acestui protocol avea 3 puncte foarte importante. 1. Statele Baltice, Finlanda, Estonia, Lituania și Letonia, vor intra în zona de influență sovietică. Drept hotar, va servi frontiera de nord a Lituaniei. 2. Privind Polonia, sferele de influență vor fi delimitate de râurile Narev, Vistula și San, astfel că Polonia ca stat va dispărea de pe hartă. Apropo, este a 4-a dispariție a Poloniei. Punctul 3 al protocolului adițional secret se referea la Basarabia. În privința Europei de Sud-Est, partea sovietică subliniază interesul pe care îl manifestă pentru Basarabia. Partea germană își declară totalul dezinteres politic față de aceste teritorii. De ce insista totuși Rusia sovietică să obțină Basarabia? Răspunsul este foarte simplu. 1. Pentru ieșire la Marea Neagră. 2. Pentru că Basarabia va servi pe viitor ca cap de pod sau plațdarm pentru răspândirea comunismului, mai întâi în peninsula balcanică, iar pe urmă, de ce nu, în toată lumea. Astfel că articolul dat prevede direct anexarea de către URSS a Basarabiei, care va avea loc, apropo, în 1940. Un alt moment important reflectat în protocolul adițional secret este așa numitul Plan Alb, este planul de atac asupra Poloniei.
În document se stipula faptul că la 1 septembrie 1939 și Hitler și Stalin cu armatele lor urmau să atace Polonia, armatele germane din vest, iar cele sovietice din est. La data stabilită, Germania a atacat Polonia. În imagine vedeți soldații germani distrugând bariera de la hotarul Poloniei. Stalin trebuia să atace Polonia din partea de est la 1 septembrie, dar acest lucru nu s-a întâmplat. Stalin a explicat acest lucru prin simplu fapt că armatele sale sunt după munții Ural și are nevoie de 2 săptămâni ca ele să ajungă la granița Poloniei. În realitate, Stalin a vrut să vadă care ar fi fost reacția Angliei și a Franței, care până acum au promovat față de dorințele expansioniste ale lui Hitler o adevărată miopie politică. Cu alte cuvinte, se făceau că nu văd cum Hitler își înarmează țara și alipește teritorii străine. Englezii și francezii considerau că la pacea de la Paris, din 1918, când s-a încheiat primul război mondial, Germania a fost prea aspru pedepsită. Însuși Daladier, ministrul francez, era adeptul așa numitului conciliatorism, adică să cedăm cerințelor Germaniei numai să nu înceapă un nou război mondial. Hitler a folosit această situație la maxim. În imagine aveți și un articol din ziarul de New York Times care vorbește despre atacul Germaniei asupra Poloniei. În cazul în care aveți de analizat acest articol la test, trebuie să începeți cu faptul că cititorii acestui ziar au aflat o știre extraordinară, că Germania a atacat Polonia. Mai târziu, în istorie, această dată de 1 septembrie 1939 va fi considerată ziua în care s-a început cel de-al doilea război mondial. Pactul Ribbentrop-Molotov, parte cunoscută de toți, i-a luat prin surprindere până și pe japonezi, care nu înțelegeau cum se poate împăca Hitler cu dușmanul său de moarte, comunismul. În confuzie se afla și mișcarea comunistă internațională, care era incapabilă să accepte o înțelegere cu extrema dreaptă. Să nu uităm că Partidul Comunist este un partid de extremă stângă. De-a lungul timpului au apărut mai multe caricaturi care reflectau pactul Ribbentrop-Molotov. Caricatura din partea stângă arată fericirea lui Stalin, care și-a asigurat influența în statele Baltice, în Basarabia și în Balcani, dar și bucuria ministrului de externe german Joachim von Ribbentrop, care asigurase neutralitatea lui Stalin, deci evitând lupta pe 2 fronturi într-un eventual război dacă acesta ar fi avut loc. În caricatura din dreapta îi vedem pe aceiași protagoniști, Stalin și Hitler, dansând în tandem, iar singura ciubotă care îi unește simbolizează protocolul adițional secret. Armele ar putea și ele să fie niște simboluri a unor regimuri dictatoriale, a căror trăsătură comună este teroarea, cenzura, frica și înregimentarea populației. Consecințele pactului pentru Basarabia au reminiscențe până în zilele noastre. Basarabia a fost ocupată în 1940. Aici au fost introduse elementele specifice regimului totalitar comunist ca teroarea, colectivizarea forțată, deportările, cenzura, rusificarea și controlul strict asupra populației. Acest lucru îl puteți vedea și în filmul documentar Golgota Basarabiei. Interesant! Sovieticii întotdeauna au negat existența pactului Molotov-Ribbentrop și a protocolului adițional secret. Dacă ar fi recunoscut că acestea există, Uniunea Sovietică devenea automat stat agresor în al doilea război mondial. Dar așa era învingătoare, cum spunea și Stalin, победители не судят. Speculațiile despre existența acestor două documente au luat sfârșit în urma puciului din 19 august 1991, când Gorbaciov fugea din Kremlin, iar Boris Yeltsin urma să devină primul președinte al Federației Ruse. În învălmășala de atunci, când arhivele erau bulversate, a fost depistat și pactul Molotov-Ribbentrop împreună cu protocolul adițional secret. Documentul a fost publicat în ziarul Komsomolskaya Pravda, iar apoi în toate cele mai importante ziare ale lumii, printre care Figaro, Times și El Spiegel. Pentru cei interesați, vă îndemn să vizitați site-ul nostru, unde informația este sistematizată și updatată, iar pentru cei care doresc să ne susțină eforturile, o pot face prin intermediul PayPal la adresa istorie.media@gmail.com sau pot deveni patronii noștri
pe patreon.com/istorie. Așteptăm cu drag feedback-ul dumneavoastră.